Salutare minunaților! Dacă este joi, avem un nou episod Marca Manifest, 4 pași pentru a fi oricine vrei să fii. Continuăm această fabuloasă călătorie prin lumea emoțiilor și ne pregătim să o întâmpinăm pe cea de-a patra invitată. Așadar, să-i urăm bun venit emoții de astăzi! Jena. Senzația de jenă ne poate face să ne simțim sfioși și ne la locul nostru. Nu este deloc o experiență plăcută, dar vreau să-ți amintesc că toată lumea face sau spune lucruri caragioase uneori și cu toții avem momente în care ne simțim așa. Iată câteva exemple de situații în care e posibil să te simți jenat. Dai un răspuns greșit la oră. Te împiedici în fața oamenilor. Spui că-ți place ceva, iar altcineva zice că e un lucru copilăresc sau naiv. Confunzi sau uiți cuvinte. Poți să-ți amintești momente în care te-ai simțit jenat? Dacă da, scrie-le și tu mai jos. Simptome fizice. Când ne simțim jenați, corpul nostru reacționează imediat. Iată câteva exemple de simptome fizice care apar când simțim această emoție. Obraji roșii sau îmbujorați. Discurs împleticit. Transpirație sau senzație de căldură. Mâini care tremură. Bătăi rapide ale inimii. Plâns. Dorință de a fugi cât mai departe. Îți amintești dacă ai simțit vreunul dintre aceste lucruri când ai fost jenat? Dacă da, încercuiește tot ce ți-amintești. Uneori, ne simțim stânjeniți doar din cauza simptomelor fizice. De exemplu, dacă obrajii încep să ți se îmbujoreze, o să te simți și mai jenat. Te rog să fii conștient însă că aceasta este o reacție firească a corpului în fața anumitor emoții. La un moment dat, am întârziat la o adunare școlară, în vreme ce toți colegii erau la locurile lor și ascultau discursul directorului. Mergând spre locul meu, m-am împiedicat și am picat în fața tuturor. Voiam să mă înghită pământul. M-am simțit cumplit de jenată. Altădată, un băiat a făcut o glumă despre noua mea tunsoare în fața întregii clase, în timpul orei de matematică, și am fost atât de stânjenită încât n-am mai vrut să merg la școală în ziua următoare. Tare bine mi-ar fi prins pe atunci setul meu de instrumente pentru jenă. Ei bine, dragi prieteni, setul de instrumente îl vom descoperi cu toții împreună în episodul următor. Până atunci, toate cele bune! A voastră iurită vă îmbrățișează strâns! Minunații!